Nu e nici de-a noastră. Nu, m-am mutat de curând în București. Am fost nevoit să-i dau una dintre fetițe. Pe cealaltă i-am spus mamei că a murit. Deci, Adel este fata lui Padrino. Dar Padrino n-a știut că a avut o soră geamănă, Narcisa. Bravo. Dacă ai nevoie de ceva, orice, poți conta pe mine. Tu o să fii cel care îmi va conduce familia. Să dau pe fiica mea, Grațiela, să o iei de soție. Ce zici? Ah, nu mai e nimeni, fraiere! Hai, bă, să te văd! Și dacă nu vreau? Poftim? Nu, eu nu vrei. Ce vrei, mă? Vrei, mă, repede. Eu nu ți-a fost împușcat. Pe limba mea, doctore, pe limba mea, că nu înțeleg nimic și nebunesc. Adică ficatul este distrus. Din păcate, va avea nevoie de un transplant. E pentru prima și ultima oară când mă atinge, ai înțeles? Nu te-am auzit, ai înțeles? Da. Ionuț a fost împușcat și are nevoie de tine ca să trăiască. Auzi, m-am combinat cu soțul tău pentru că tu erai o virgină frigidă care îl nebuneai. Acum pot să vorbesc cu el? De ce? Pentru că fata mea a dispărut. Fata ta e aici. Cum adică? De ce e aici? Trebuie să-și ajute fratele care are nevoie de un transplant. Ce frate? Nu înțeleg nimic. Ionuț, fiul lui Padrino, este fratele ei. Acum ai înțeles. Nu poate fi adevărat. Nu e adevărat. Rândușa are un frate. Ionuț, fiul lui Padrino, este fratele ei. Acum ai înțeles? Nu poate fi adevărat. Asta nu e adevărat. Asta e adevărul. Ionuț este fiul tău. Nu. Eu mi-am văzut copilul mort la morgă. Nu poate fi adevărat. Ai văzut un copil mort la morgă? Nu era copilul tău. Nenorocitule. De ce mi-ai luat băiatul? Pentru că n-am vrut ca jegul de soț al tău să crească băiatul meu! Te omor! Marco, lasă pistolul. Tu nu știi cât am suferit. Tu nu știi câte nopți nu am dormit și am plâns după băiatul meu. Păi asta înseamnă că o să vrei să trăiască. Acum are nevoie de ajutorul surorii lui. Nu. Mi-ai luat băiatul. N-o să-mi iei și fata. Dă-o bucățică din ea. Ionuț are nevoie de transplant de ficat ca de aer. Și sora lui e cea mai potrivită. Păi vă omor pe toți. Eu îți înțeleg durerea, dar ești conștientă de faptul că faci doi pași aici și ești ca și moartă. Și tu și fita, care oricum e cadavru deja. Da. Cum? Ce e? Padrino, ce e? Brândușa nu e compatibilă cu Ionuț. Câte ceasul? E miezul nopții. Cât timp a trecut? Nu știu. Nu știu că și eu am dormit. Și că m-au sedat ăia ca să nu mai mișc. Vine să vomit. Stai liniștită. Stai, fii atentă. Pune picioarele pe podea. Să simți rece. Închide ochii. Acum ține deschiși când se încălzesc tălpile și o să vezi că se trece. Or
oară ești soră, mi-a trebuit să am grijă de tine, nu? Soră ta? Tu știai că ești fiul Carmei? Nu. Doar cei din familie știu. Minți. Taică-mi se dădea mare la... la toată lumea că s-a culcat cu Karma cât era încă cu polițistul, dar... Nu e adevărat, toată lumea știe, nu pot să cred. Nu. Doar noi, din familie. Așa făcea taică-miu ca să-și bată joc de maică-mei. Spunea că... A, stai puțin. Taică, acum maică-mei Karma. Oricum. Mă enerva Coralinda la maxim. Și acum ce facem? Cum ce facem? Tu m-ai ajuns cu ficatul ca să nu mor. Da. Și acum vrei să mă mor și pe mine? Simțitule. Hai, doar n-ai să mă lași să mor. Viața mea depinde de decizia ta. Zi. Mă lași să mor? Nu știu. Ce vrei? Vreau să discutăm. Despre ce? Am crezut că am lămurit tot ce era de lămurit. Ce mai vrei de la mine? Uite, îmi pare rău dacă tu crezi despre căsătoria asta că e o chestie forțată. Vrei să spui că ne căsătorim din dragoste sau ce? Nu vreau să spun asta, dar nici n-aș vrea să crezi că te iau de proastă sau... Dar ce vrei, Marco? Ce vrei? Ce mai vrei? Ți-am zis, vreau să discutăm. Și vreau să-ți explic de ce cred eu că e o idee bună să ne căsătorim. Ok, bun, hai, ai 30 de secunde. Te ascult. Dar nu aici, pe hol, și culmea. De ce? Hai, te rog să nu țipăm, e târziu, n-are rost. De ce să nu țipăm? Am tot dreptul să țip. Da, dar n-aș vrea să creadă padrinul că ne certăm. Auzi, dar ce vrea să creadă padrinul, că ne iubim mult? Nu, dar nici n-aș vrea ca tatăl tău să schimbe părerea despre mine. Tu știi că eu îl respect și țin la el foarte mult. Ok, bun. Vorbim. Dar apoi dispar din viața mea. Dispari. Ai înțeles? Uite, dacă îmi dai 5 minute, îți promit că dispar din viața ta for good. Ok? Vreau doar să-ți explic. Simplu. Ok, sper să fie pentru prima și ultima oară. Hai. Trebuia să te omor de când te-a adus acasă. Dacă știam că o să ajungi în halul ăsta, chiar o făceam atunci. Mama. Mama. Nu sunt mama ta. Știu. Mai nou am aflat. Asta explică multe. Ce vrei să spui? Vreau să zic de toate privirile alea pe care mi le dădeai de ziua mea. Pedeapsa aia pe care am primit-o atunci când am mințit Grațiela că am bătut-o. Credeam că ești doar o mamă denaturată, da? Ce să vezi? Ești decât o amărâtă care stă după bărbatul ca să crească un plod făcut cu o curvă. Am vrut să te iubesc, chiar am vrut să te iubesc, dar... Ce? Dar ce? Eu nu știu ce. Scoate-o afară. Ce s-a întâmplat? Ești bine? Unde e Brândușa? Ai aflat analizele? A plecat. Unde? Nu sunteți compatibili. Cum adică? Calmează-te, Ionuț. Ionuț, numai după mamă și se pare că nu a fost de ajuns. Calmează-te, băiatul meu. Te rog, calmează-te. Ești singurul meu, băiat, și o să fac orice să te salvezi. Crede-mă, Ionuț. Ionuț, dărâm lumea pentru tine. Crede-mă. Fac orice, băiatul meu, scump. Nu o să mor. Crede-mă că o să fac orice. Te rog, calmează-te. Gata. Te rog. Nu
Ionuț. Doctore, ai vreo veste? Ionuț se simte foarte rău. Doctore, e lista cu donatori, îi verifici pe toți și primul care apare donează fiului meu. Nu, nu m-ai înțeles, n-ai înțeles. Donează fiului meu, nu mă interesează, primul! Doctore, ți-am explicat că banii nu sunt o problemă. Da, exact. Fiul meu trebuie să trăiască. Hai odată, spune ce ai de spus, te rog. Data trecută n-am avut timp să-ți studiez camera. Pe bune, Marco. Despre cum arată cămăruța mea, vrei tu să vorbim? Oh, îmi place. Ești hotărâtă. Asta denotă faptul că suntem compatibili. Să mă câmpie răbdarea! Spune ce ai de spus și dacă nu ieși! Și? Ce o să faci? Scoți cuțitul din nou la mine? Hă? Cam târziu. De data asta, eu sunt în avantaj. Deci, nici o femeie în viața mea nu m-a amenințat cu un cuțit, iar eu să nu o împușc. O să te împet, apă, să te omoare ca pe un animal! Ce o să faci? Ce o să faci? Nu, o să taci altfel. Eu! O să te strâng de gât și am să-ți plâng gâtul aici în cameră. Ai înțeles? Ai înțeles? Deci dacă nu taci, îmi promiți? Taci! Deci, mă întreb dacă ai făcut sex în patul ăsta. Dar privirea ta denotă faptul că nu. Așa că îl vom dezvirgina noi azi și acum, dacă tu tot nu mai ești virgin. Să nu te apropii, să nu trebuie nenorocitule să te apropii de mine! Nu știi că trebuie să dormi pe soția mea, vei face copii, nu? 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 Tu știi de Ionuț? Cum poți să mă întrebi așa ceva? De ce nu mi-ai spus? De unde era? Știu. Și cum a aflat odată cu tine. Și de ce nu mi-ai spus, mama, adevărul? Că ai avut o aventură cu Padrino. Și cum ai fi vrut să spun? Nicule, fata mea, eu am avut o aventură cu dușmanul nostru de mort. Nu, aici nu e vorba despre tata. Puteai să-mi spui după ce a murit. Aveam 20 de ani, Brândușa. Și nu e lucru cu care să mă pot mândri. Crede-mă. Nu înțeleg cum poți să fii atât de liniștită. Tocmai ai aflat că ai un fiu. Un copil pentru numele lui Dumnezeu. Da, un copil pe care eu l-am îngropat acum 20 de ani. Și l-am plâns destul atunci. Și încă o să nu mai plângi pentru că nu cred că va supraviețui. Și dacă vrei să-ți aduc aminte, Ionuț l-a omorât pe tata. Da, știu asta foarte bine. Da? Și ce ai de gând să faci? Duci înregistrarea aia la poliție? Pentru că Ionuț l-a omorât pe tata, nu Romeo. Și ce vrei să fac? Să-mi trădesc copilul care mi-a fost luat de la... lângă de la naștere? Copilul tău mi-a omorât tatăl, soțul tău. Știu foarte bine asta. Și nu trebuie să urli la mine, că și eu pot să urlu. Și dacă vrei să știi, tatăl tău pe care tu îl ridici în slăvi în continuu m-a înșelat din prima zi și până în ultima zi a vieții lui. Cu toate femeile, cu toate tâlfele. O cerșetoare, dacă întâlnea și îi se punea pata pe ea, nu se lăsa până nu avea. Iartă-mă, iartă-mă, te rog, că urlu la tine, dar nu mai pot, ăsta e adevărul. Bărbatul pe care eu îl iubesc este în închisoare și așteaptă să fie condamnat pe viață. Tu îl poți scăpa de acolo. Ce ai de gând să faci? Exact ce am făcut toată viața, să-mi apăr familia. Da? Care familie? Pe mine sau pe Ionuț? Brândușa, tu chiar nu înțelegi.
Am ales să nu-l acuz pe Ionuț, pentru că Padrino e răzbunător și e singurul mod în care te poți salva pe tine. Dacă află că-l acuz pe Ionuț, singurului fiu, fiul meu, e adevărat, dar singurului fiu, nu știu ce ți-ar face ție. Deci fiul tău este mai important. Tu ești lumina ochilor mei. Dar tu oare asculti ce spun eu? Da, mamă, ascult. Atunci de ce nu-l denunți pe Ionuț? Pentru că în condițiile în care ei oricum nu o să-l condamne. Tu cer să aleg între copiii mei. Nu, mamă, nu. Îți cer doar să faci ce este corect. Îți cer doar să faci ce este corect și cinstit. Să alegi. Doar tu poți să alegi. Cinstit. Mai vrei ceva? Să mă lăși în pace. Vreau să spun ceva. E ceva legat de fiul meu, de Ionuț? Nu este nimic în legătură cu fiul tău, Ionuț. Atunci ce e așa de important? Grațiela! Hai, vino jos! Hai să vorbim! Ce s-a întâmplat? Grațiela a fost... Știe și ea să vorbească, are limbă. Nu mă simt prea bine, tată. N-am dormit toată noaptea. E un somnifer amanoptieră. Nu. Nu din cauza asta n-am dormit. Din cauza că... Din cauza că? Tată, din cauza... Până te hotărești tu ce vrei să-mi spui, eu mă duc să văd ce face fiul. Tată, Marco m-a violat azi noapte! Ce ai spus? A spus că Marco a violat-o azi noapte! Azi dacă îți dau cu fotoliul ăla în cap, bag urgența în faliment! La cât de copt o să spună? Am auzit și eu cu urechile mele! Vreau să aud din gura ei! Da, tată, da, Marco m-a violat azi noapte! Bună dimineața! Ai luat micul dejun? Nu, încă. Te rog. Noi o să plecăm, ne scuzați. Nu pleacă nimeni. Acum vom servi micul dejun. Ne așezăm și servim micul dejun. Adu-i micul dejun, te rog. Matinali, toată lumea. Da. Încă nu m-am trezit bine. Mulțumesc. De peste 20 de ani n-am sărit niciodată micul dejun. Fiecare dimineață e un ritual. Foarte bine. E cea mai importantă masă a zilei. Hei! Mersi că ai venit. Sper să nu se supere mama pe tine. Oricum e supărată că ascult de tase. Dar ce să fac, așa am fost obișnuită să ascult de bărbați? Te sigur că vrei să faci asta? Nu pot să-l las pe Romeo în închisoare. El ar face asta pentru mine. Dar e sigură că merită tot ce faci tu acum pentru el? Dar ce fac? Îl denunț pe criminalul tatălui meu, atât. O să te ajut. Îți mulțumesc. Nu, hai cu mașina mea, că a ta ar putea fi recunoscută. Te duc eu până la poliție. Pe mea nu știe nimeni. N-aș vrea să te pun în pericol. Nu o să pățesc nimic, stai liniștită. Ok, da, ai dreptate. Liniștește-te, prințesa, că nu se întâmplă nimic. Unii mai trebuie să mai facă și chestii de genul ăsta ca să ajungă bine. Nu toți s-au născut în pufașa ca tine. Fă-o să tacă mai repede. Mulțumesc. Îmi pui puțină cafea, te rog. Face cea mai bună cafea din lume. Sunt un bărbat norocos. Te cred.
Apropo, azi noapte mi-a venit o idee. Azi noapte? Da. Mă bucur că-ți vin și idei noaptea. Mie mi-a ajuns, am plecat. Ajunge! Întoarce-te și stai jos. Și mai lăsați-mă cu tâmpenile voastre! E mult mai important ce se întâmplă cu Ionuț, nu cu... Dar și aia e frica ta. Știu. Și tocmai de-aia am decis. Peste 3 luni facem multa. Cum? Nuntă cu violatorul ăsta! Tată, tu ce nu înțelegi? M-a violat! Da, s-a întâmplat ceva? Nu, nimic. O să fie soția ta, așa că poți să faci ce vrei. Da, ziceai ceva de o idee. Da, mă gândeam să dăm o tură pe la studioul de videochat. Oamenii mei? Nu, nu cred că e o idee bună. Nu, nu, dar cine zicea că trebuie să luăm, mergem cu oamenii noștri? Nu, o să merg în calitate de polițist. Dar mai întâi va trebui să fac rost de un mandat de la un judecător pe care l-am prins cu o prostituată pe Padina la școala de poliție. Dar de ce faci asta? Păi să văd cum ne merge și să văd care dintre fete a trădat și pe cine arestez. Tu crezi că rezolv ceva? Oricum vreau să le distrug șandramaua. Dacă se poate legal, de ce nu? Ok. Fă-o. Eu nu știu ce face. La fel. Am fost ieri la Rahova și m-am întâlnit cu un basarabian care își ducea consătenii în Turcia să-și facă transplant de organe. Și ce ați discutat? Păi, i-am zis că am un prieten bazat care îl poate scoate din pârnaie dacă face și rost de un ficat și a zis că se interesează. I-am lăsat un telefon să mă sune. Cu asta trebuia să începi. Ai primit extrasele de la bancă? Da, uite-le aici. Câte fete avem azi? 4 sau 5, plus Adel. Nu, Adel nu. Asta o... Am alte gânduri, că ea nu o dăm pe sticlă, da? Da, boss. Cum ai zis? Da, boss. Îmi place asta cu boss. Ia să vedem câți bani s-au făcut azi. Oh, 5.000 de euro. 5.000. 2.000 sunt pe bune. 3.000 de la tovarășii noștri cu carduri nașpa. Fii atent. Pune-i să taie factura astăzi pentru pază. 5.000. Azi. Da, boss. Bun. Ce face, fetele? Stai tu? Avem un student repetent. Sunteți stâmpiți cu toții, mă? Asta ne trebuie, nu? Repetent, dar spart tot ce e de spart în țară. Înseamnă că ați spart și site-ul poliției? Da, și pe ăla. Acum asta la noi. Plătit cu iarbă și femei până uită ea de el. Ah, bă, ea nu uită și nu iartă! Filmul? Pregătit. Bun. Oh, să-i văd fața lui Padrino, să vadă pe fiesta cum face sex și cum se filmează. Fata lui moartă. Moartă, vie, toți moare anul ăsta. Sau cum e? Anul ăsta toți moare. Să ai dracu de nemernici. Haide. Lasă-mă în pace! Nenorocitule! Lasă-mă! Stai. Nenorocitule, o să te omoare mama! Mamă?
Ce înseamnă asta? Tu l-ai pus pe ăsta să mă răpească? Da, eu. Sunt în stare să fac orice ca să-mi apăr copilul când vrea să fac o prostie. Vezi că ai greșit. Tu încerci să-ți aperi fiul, psihopat, ucigaș care l-a omorât pe tata. Nu, draga mea. Vreau să te apăr pe tine. Tu știi ce s-ar fi întâmplat dacă te duceai la poliție în clipa asta? Știi? Spune-i tu, Răzvane. Dacă era omul lui Padrino, îți lua o declarație după care l-a anunțat pe Padrino și când ieșai din secție, erai saltată și dusă într-un loc de unde nu mai știa nimeni unde ești. Da? Și dacă nu era omul lui Padrino? Ar fi fost chestie de câteva ore să afle ce aveai tu de gând să faci. Tu știi foarte bine că Padrino ne urăște, urăște clanul nostru. E în stare să ne ucidă fără niciun fel de remușcare. Asta nu înțelegi tu. Ce înțeleg eu este că iubitul meu nevinovat este în închisoare și fiul tău ucigaș este liber. E liber să moară. Chiar nu poți să ai și tu puțină răbdare? Ce? Să am răbdare la ce? Să moară? Da. Și dacă nu moare? Dacă îl vindecă? Am auzit că ăștia sunt pe urmele tuturor celor care așteaptă un transplant și au aceeași grupă de sânge. El Padrino îl face orice pentru copilul lui. Și tu ai face? Da, aș face. Dar vreau să ai puțină răbdare, înțelege? Bine. Dar cu o singură condiție. Spune. Vreau să mă ajuți să fac rost de bani ca să-l pot să-l protejez pe Romeo în închisoare. Și de ce nu să-l scot? Sau? Sau ce? Sau oamenii tăi o să fie foarte bucuroși să afle cine este adevăratul ucigaș al lui Nicu Măgheran. Și anume că este fiul tău. Șantaj! Nu mi-ai spus că e așa de dură, seamănă cu taxul. Ok. Hai că te ajut și eu să faci jos de bani. Vă ajut pe amândouă, că acum suntem în familie, nu? Ce obraz de pe asta? Fii atent aici. Auzi? Adela are potențial dacă ar face sex ca sorul sa. Păi acum înțeleg de ce polițistul era nebunit după ea. Ai grijă cum zici cartea asta. Poate o fi un as câștigător sau un juvete care te duce în mormânt. Sunt înconjurat de tâmpiți. Intră! Bună ziua, subcomisar Negulescu. Aceasta este orazie. Da, și care ar fi motivul, domnul sub... Avem informații că în această locație funcționează un bordel. S-a mortu. Și cine ți-a dat informațiile astea? Dacă mai vorbești așa, s-ar putea să-ți dau și o amendă pentru ultraj. Domnul poliție, stai, nu vă... N-aveți decât să controlați fiecare cameră. Aici este un studio chat. Ah, un sex chat. Dacă dumneavoastră ca polițist puteți defini după legea românească sex chat-ul, n-aveți decât. Caută peste tot și în gunoi, prezervative, orice. Domnul polițist, avem noi. Domnul polițist, avem noi prezervative în dulap. Contra cost, cât ați dori? Am nevoie la toaletă. Să mor tu că nu pot să te ții. Nu, nu pot. E dreptul meu. Aha! Aici se face sex. Da. E logodnicul ei. E adevărat? Da. Ai mare grijă ce spui. Da, este logodnicul meu. Și aici ce se întâmplă? Nimic. Păi și de ce stai dezbrăcată? Pentru că e unul care are bani și mi-i dă ca să se uite la mine.
Chiar și acum? Chiar și acum. Dacă vrei, faceți cu mâna. Și în camerele astea două ce este? Una bucată WC-ul. Doriți? Și una bucată baie. Mulțumesc. Ce acolo? Vrei să vezi? Da, dă-te la o parte. Ce să fie, ce să fie, o fetiță. Insiști? Normal. Am niște emoții. Narcisa! Bună! Mă ajungi tu să-mi fac treaba? Bă, dacă ți le scot, nu încerci să fugi? Unde să fug? Nu mai fug, promit. Tu ai mai scăpat odată. Ce crezi, că am o lopată aici, sapă în tunel? Da, așa. Hai, repede. Ce cauți aici, ești nebună? Încă puteam aștepta. Dacă intre cineva și ne găsește. Cine ți-intre peste tine în budă? Hai, strângem în brațe. Nici nu știi că sunt de fericit că te văd. Și eu, mai ales că acum am și un plan prin care o să te scot de aici. Ce plan, ce tu spui? Nu pot să-ți spun acum, dar ai încredere în mine. Sper că n-ai făcut vreo prostie. Da, doctore, te ascult. Doar patru compatibili cu Ionuț? În momentul ăsta îi pui sub supraveghere. Nu, n-ai înțeles, doctore. Vreau să știu înaintea lor când se cacă, când mănâncă, când... Da, tot, exact, tot. Banii nu sunt o problemă, ți-am mai spus asta. Trebuie să-ți desenezi? Da, doctore, da, sigur. Și pregătește sala de operație. Nu știu, vom vedea. Da. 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 Asta e o... E o glumă proastă? Aș vrea să fie. Marco. Narcisa? S-a întors în norocitul ăsta? Nu ești moartă! Tu ești moartă! Nu! Narcisa, tu... Nu! Narcisa, tu ești moartă! Narcisa, tu ești! Tată, tu vezi? Narcisa! Ieșiți afară! Afară că vă omor pe toți! Marco, ieși. Ești sigur, padrino? Da, vreau să rămân singur cu Narcisa. Bine. Cine e Narcisa? Pare rău că ai aflat că Ionuț este fratele tău. Ce? Tu știai că Ionuț e fratele meu? Mi-a spus el padrinul într-o seară. Cred că era beat. Nici nu-și mai amintește. Acum înțelegi de ce n-am putut să spun adevărul? Oricum, nu poți să te sacrifici pentru un criminal. Padrinul mi-a cerut să fac asta. De ce? De ce trebuie mereu să-l aperi pe Ionuț? Dar nu-l apăr pe Ionuț, te apăr pe tine. Padrinul știe de ce am fugit de ares prima oră. Știe cât ești de importantă pentru mine. Dacă află că l-ai vândut pe Ionuț, te omoară. Și n-ar suporta asta. Să te salvezi orice ar fi.
Ești gata, mă? Stai să mă spăl pe mâini. Mă, mai repede, albă ca zăpada, hai mișcă. Hai că vină. Hai, că stai cam mult. Cine ești? Mă numesc Adel Precup. Minți. Tu ești Narcisa Negulescu. Nu sunt Narcisa Negulescu. De ce îmi spune toată lumea așa? De ce? Uite de-aia. Spune cine ești! Eu sunt Adel Precup. Ce vreți de la mine? Nu tu joci teatru acum. Te-a pus cineva să mă nebunești, să te joci cu mintea mea. Mă jur pe viața maică-mii. Sunt o fată care lucrează la videocet să-i plătesc maică-mii tratamentul. E simplu, nu înțeleg ce vrei de la cred, mine. Eu nu cred. Eu nu cred că tu ești Adela. Tu nu ești Adela. Nu, tu ai venit de pe lumea cealaltă să mă bântui pe mine. Și din cauza asta trebuie să te mai omor. Încă o dată. Ajutor! Ajutor, vrea să mă omoare! Padrino, nu! Nu, ce faci? Te rog, gândește-te. Mă bântuie și trebuie să o omor încă o dată. Nu, te rog, gândește-te. N-are rost. Gândește-te. Hai. Pe unde ai umblat? De ce, chiar te interesează sau faci conversație de complezență? Dar cum îți permiți tu să-mi vorbești mie așa? Noi doi aici am făcut un plan cum să facem rost de banii pe care i-ai cerut tu ca să-l salvezi pe Romeo. Și tu îmi vorbești mie așa? Ce vrei să spui? El o să spună. Am o idee și vreau să aflu și părerea ta. Te ascult. Știi ce se întâmplă cu aurul confiscat de ANAF? De unde vrei să știu? Se vinde la prețuri foarte mici. Așa și? Vrei să cumpăr aur și să-l vând la suprapreț? Cine a zis că cumpărăm? Ascultă planul meu. Sunt ochi și urechi. ANAF-ul vinde aurul unor bijutieri, unor anumiți bijutieri. Aceștia cumpără cantități foarte mari și le vând și ei la rândul lor ca să scoată un profit. Mă asculți? Da. Am un prieten arab la Pitești care o să cumpere zilele astea o cantitate mare de aur și o să aducă la București. Iar noi o să-i furăm aurul. Poftim? Da. Noi o să-i furăm aurul pe drumul de la Pitești pe București. Ce zici, te bagi? Când mergem? Îmi place maxim de tine, ai tupeu ca și taică tu. Ce-i zice dacă azi, spre seară? Te bagi? Dacă asta îl va salva pe Romeo, da. Planul este pornit. Da. Ambele sunt de acord. Nu știu. O să sun omul meu de acolo și o să-mi spună când ies oamenii de la licitație. Da? Le-am pus o coadă. O să mă anunțe. Bine, tu să fii pregătit, da? Ce-ai găsit-o pe aia în studio de videocet la Tase și la Karma? Da, era pregătită să producă. Incredibil cum semăna cu Narcisa. Pură și la voce. Dar nu înțeleg de ce apare acum. Poate este un plan al rivalilor. Te-ai gândit la asta? Ce te-ar destabiliza mai tare decât apariția fiicei tale moarte și îngropate? Dar nu văd pe Karma atât de diabolică. Și în plus soțul ei, imbecilul ăla, o înșela cu Narcisa.
De ce ar vrea să o revadă pe curva cu care a înșelat soțul ei? Tase să fie. Nu știu. Nu putem afla decât într-un singur fel. Ador pe Tase viu. Am înțeles. Nu, stai, stai! Stai, nu e bine. Ce? Nu, nu e bine. Dacă îl dau pe Tase, se vor alia toți în spatele Carbei și curva devine șefa clanului. Nu, nu, nu. Eu nu o să permit chestia asta. Lasă-i mai bine să se omoare între ei. Și le dau eu perversa. Adul pe Mielu. De ce? Mielu era mamă, tată, doctor, moașă. Adul acum aici. Am înțeles. Marco, fii discret. Nu vreau să le dau un motiv să mă atace acum, când Ionuț este foarte rău. Pregătește o mașină cu numere nașpa și trei oameni. Cu arme. Se rezolvă. De ce te comporți așa? Dar mai ai tu pe să mă întrebi? Eu nu sunt Narcisa. Oare? Dar de ce să am eu încredere în tine, Narcisa? Chiar atât de mult o urâsc pe fata asta, chiar atât de mult o urâsc pe Narcisa asta. Da, pentru că Narcisa e o curvă, mă rog, a fost o curvă, care s-a încurcat cu cel mai mare dușman al lui Padrino, o trădătoare. Of, îmi pare rău, dar eu n-am nicio vină, eu n-am nicio amestecătură în asta. Da, așa a zis și Narcisa înainte. Stai un pic, te rog frumos. Vreau să te întreb ceva, dacă ce vrei, se poate. Narcisa era fata ta, nu? Dacă ar fi fost fata mea, nu l-ar fi trădat de Padrino, așa cum ai făcut tu. Doamne, v-am spus de o mie de ori, eu nu sunt ea, eu nu sunt Narcisa. Dacă tu nu ești Narcisa, înseamnă că ești un demon venit din iad ca să ne distrugă viețile. Să duci direct acasă, da? Ok. Să nu mai mergi la păcănele. Da? Bine. Hai, pa. Hai de fă, vină un ca! Ajutor! Ajutor! Lasă-o, mă! Ce face cu asta? Cine e fata aia? Și cum producea pentru voi? Nu ți-ai dat seama încă? Mă oprește, mă, ia vezi ce s-a întâmplat. Ia du-te și vezi repede. N-aș vrea să crezi că sunt vreo prostituată sau ceva. Pentru că chiar nu sunt. Eu mor pe toți, Marco, eu mor pe toți pentru asta! Tu te dai jos să mă ajuți cu Mielul. Porecla aia nu se potrivește deloc. Abia l-am îndesat în portbagaj. Îmi pare rău, șefă, dar am avut grijă de fată. Ce facem cu ea acum? Explicăm că nu trebuie să vorbească. Cum îi explicăm? Dă-și tu hoitul ăsta jos din mașină. Alo? 112? Vreau să raportez o crimă pe strada Creației. Sunt un cetățean îngrozit. Sigur că o să meargă? Dacă o să faci exact ce te-am învățat, o să fie bine. Ce s-a auzit? Pam, pam. În 5 minute sunt aici. Concentrează-te! Băi, ce ai? Ce ești, la prima ta acțiune? Da. Nu ai de făcut decât să joci rolul de victimă. Da? Sper că nu ți-e rău, da? Nu înțeleg cum poți fi atât de calm. Da, mă, unde ești?
Am înțeles. Da, mă. Cum treci de noi, intru în spatele tău și vă rog facem stâmpă. Tu dispari, da? Bine, mă, hai, vă aștept. Da, pregătește-te să intri în scenă. Ok. Dar de ce nu transportă cu o mașină blindată? Nu transportă cu o mașină blindată pentru că e marfă la negru, n-ai înțeles, fetițo? Hai, jos! Jos, ce mai stai? Ajunge. Mirule, fă-ți un serviciu și bagă tot acum. Ți-am zis. Mai tare! Sau vrei să aduc un clește? Apă. Ce? A, vrea pizza, om. Mirule, cine e fata aia și cum produce aia pentru voi? Nu ți-ai dat seama încă? Cine? Este... Vino, tată! Narcis. Narcis. Mierule! Acum 5 ani, la mare, am crescut la bani geniale, Da. E, ce ți-am promis eu, Mierule? Atunci, ce ți-am spus eu ție? Nu prea mi-aduc aminte. De ce? Memoria mă cam lasă. Mânghierile sclavului tău și-au făcut efectul. Scrocop! Mirule, ți-am dat o geantă cu 1 milion de euro și ți-am spus să iei bani. Parcă. Parcă mi-aduc aminte. Dar totuși, 1 milion de euro pentru un om de valoarea mea e cam puțin. Aici are dreptate. Da. Dar ți-am mai spus, Mirule, că data viitoare te belesc. Azi e data viitoare. Ce facem cu el? A fost loial. Merită o mormântare creștinescă. Ocupă-te de el. Ce s-a întâmplat? Accident? Mă oprește, mă, ia vezi ce s-a întâmplat. Ia du-te și vezi repede. Ce s-a întâmplat? Ești bine? Nu. Nu, vă rog. La poliție? Nu, vă rog, nu, vă rog, ajutați-mă. Ce ai pățit? Am nevoie să mă ajutați, dacă puteți. Am ucis de soțul meu care aproape că m-a înurât noaptea asta. Nu am salvare? Nu. Nu, vă rog, nu salvarea, nu poliție, că e primul loc în care o să mă găsească. Dacă puteți să mă duceți în București, mă referitor la o prietenă, iar puteți să mă salveze. Cum să mă, cum ești nebun? Nu avem treabă. Nu vă ajutați. Băi, nu știu ce să zic. Păi știu o faptă bună. Vă rog, s-ar putea. S-ar putea să fie pe urmele mele. Ești norocoasă, te duce la București. Mulțumesc, mă duce. Cum te cheamă? Ioana. Eu sunt Filip, el e Lucian. Mulțumesc. Nu beau tărie. Eu beau.
Bă, pentru că fiica pe care am omorât-o a înviat și în casa mea. Dar nu e fiica ta. E doar o tipă care seamănă cu Narcisa. Bași tu mâna în foc, e doar o asemănare. Da. E doar asta mă gândeam și eu. E Narcisa. A venit să mă pedepsească pentru crima pe care am făcut-o. Era fata mea. Adrino, nu e sângele tău. Dați dracu-te în gură, că nu știu despre ce e vorba. E fata pe care am crescut-o când m-a răsut de la maternitate. Marco, eu am promis ei că o să apăr de tot ce e mai rău în lumea asta. Știu că o să sar calul, dar trebuie să spun ce gândesc. Narcisa era o trădătoare și o târfă. Tu vrei să mori acum? Ar exista totuși o variantă. Da, ce? Să dăm timpul înapoi? Nu! Să o dezgrupăm. Mai spun o dată, că să nu mi se pare că tu tocmai ai zis că trebuie să mergem să dezgrupăm morți. Chiar asta am zis. Fac eu o hârtie care să ateste că avem un ordin judecătoresc și mergem și o dezgrupăm. Sau le arăt autorizația. Dacă nu e sicriu, vom ști adevărul. Pe cine luăm? Sună eu niște oameni să vină acolo cu o dubă. Hai să mergem. Popușă, eu te las de întreabă în București. Te-am colesc de pe drum, te-am scăpat de bărbată tot, dar noi avem treabă. Rog eu mult, că nu știu Bucureștiul. Este prima oară când ajung în oraș și fără voi nu m-aș descurca, n-am nicio șansă. Plus că nu am nici bani și nu știu cum să vă fiu recunoscătoare. Păi ai putea să ne mulțumești amândurora. Cum? Nu știi cum. Te gândești. Mai spui că ai nevoie și de bani. Găsești o soluție. Dar promis să mă ajuți? Păi nu merităm și noi o recompensă, puțină relaxare, ceva? Ia trage-mă pe dreapta. Nu, vă rog, un pic mai în față. Am un pic mai în față, dacă zici. Lângă copacii de acolo, e mai ferit. Acum, cine vrea să fie primul? Hai tu! Sus. Tine? N-aș vrea să crezi că sunt vreo prostituată sau ceva. Că chiar nu sunt. Dar o fată trebuie să învețe să se descurce. Așa că tacă-ți gura sau să-ți plinuși în spatea vieții tale, înțeles? Mișcă-și tu acolo! Jos! Amândoi, în genunchi! Hai jos, că-i moale! Frumoasă fată, nu? O bijuterie! Primul care mișcă ajunge la moarte, ați înțeles? Padrino, stai puțin. Hai, Marco, n-avem... Tu ești sigur? Tu chiar vrei să mergem să o dezgrupăm pe fiica ta? Da, sunt foarte sigur. Măcar știm pe ce picior dansăm, mai că se întunecă. Moartă de o lună, așa-i? Păi, și dacă e... Dacă fata aia este Narcisa, înseamnă că am fost mințit de foarte multă lume, Marco. Cine mă minte pe mine, moare direct, ai înțeles? Despre asta e vorba. O secundă, stai. Am rugat că se întunecă. Am venit un filmuleț. Ce treaba am eu cu el?
E pentru tine. De la cine a primit asta? Nu cunosc expeditorul. Eu mor pe toți, Marco! Eu mor pe toți pentru asta! Să fii bine. Hai în casă. Păi și nu mai vrei să mergem? Nu! Nu mai are rost! De ce? Nu mai contează dacă ne-a ucis sau nu. Nu-nțeleg. Cineva vrea să mă distrugă, Marco. Și reușește cu filmul ăla. Dar n-are cum. Marco! Ba da, cu filmul ăla poate să mă distrugă. Mașina asta rămâne aici. Probabil că au dat-o în urmărire. Hai să fugă. Premiul la care nu mă așteptam, bani. Să știi că ești talentată. Te-aș putea învăța multe. Noi doi am putea face lucruri mari împreună. Noi? Nu există noi, Răzvan. Ești doar un traficant care face bani din suferința altora. Am făcut asta pentru Romeo. Și mi-e silă de mine acum. Și să știi că nu mai vreau să am de-a face cu mizeriile tale. Coboară pe pământ. Mizeriile mele și altora îți fac viața ta frumoasă, prințeso. Acum că ai gustat din noroi, nu-ți mai place, ha? Droguri, traficanți, curve... Toate astea nu le-am văzut în tablourile tale de căcat. Asta e realitatea. Da. Probabil că sunt o proastă naivă. Am fost crescută în puf și am refuzat să văd lumea așa cum e ea cu adevărat. Știi ceva? Nu greșesc. Există speranță în lumea asta. Există iubire și există frumos. Și să știi că sub fiecare petec de noroi există un suflet care abia așteaptă să înflorească. Și mai știi ceva? Până și ochii ăștia ai tăi reci de secătură cu care mă privești acum, cu siguranță au privit cândva pe cineva cu drag. Mă rog, hai să mergem până ne ajungem la pușcărie. Aici nu merge pe cred. E ea, da sau ba? Da, domnule. O vreau pe Brândușa. Ce? Da, mă. Mi s-a pus pata pe fetița asta. Vreau să fie a mea. Vă rog, stați un pic să ne vorbim. Hai să vedem cum o să ne puși tu aici. Hai. O luăm pe sus. O luăm pe sus. Hai, de capul. Capone? Capone? Capone! Da, șeful. Vin aici. Unde e Mielu? Nu știu, a plecat. Cum a plecat? Așa bine. Măi, Mielu nu pleacă niciodată, vreau să-mi spun. Vrei să mă ocupă să-l caut? Nu. Stai aici. Vreau să vezi și tu. Ce? Ai răbdare. Vezi? Ce e asta? Umilință, un padrină! Mă mor pe toți! Cum e? Perfect materialul și e. Unde-și pe... Cu ăsta l-am înrocit. Pleacă de aici. Pleacă de aici. Da, șeful. Sunt foarte mândră de tine. Mie mi-este rușine. De ce? Am ajuns să ameninț un om. Iubita mea, asta e de admirat. Ai amenințat un om din dragoste pentru un alt om. Așa e.
Nu vrei să ne uităm în saci? Ba da. Chiar sunt mândră de tine. Tu știi că nu credeam că ești în stare să faci asta. Bun, și acum cum scoatem pe Romeo din închisoare? Am o listă cu toți oamenii pe care i-a mituit tatăl tău. Asta ce înseamnă? Înseamnă că îi avem pe toți la mână. Procurori, judecători, grefieri și pune și gardienii de la Orahova. Și asta înseamnă că le liberăm? Nu, asta înseamnă că avem în culoare și în maxim 2 ani e liber. Maxim? Maxim 2 ani? Da, în maxim 2 ani. Astfel, padrinul nu o să aibă de ce să-l mai amenințe și cu ce și voi o să trăiți liniștiți. Și dacă moare Ionuț? Cum? Și dacă Ionuț nu găsește ficat compatibil și moare, așa Romeo poate să iasă mai devreme, nu? Că dăm vina pe Ionuț. Da, poate. Dar hai mai bine să vedem ce ai adus. Ce faci, domnule, la mine în casă? Bună seara! Cum îți permiți să intri în casa mea așa? De la poliție sunt, doamnă, sunt comisarul Grigore! Ce-i cu asta aici? Ce-i cu asta aici? Am întrebat. Tocmai s-a raportat ca fiind furat. Ce caută la dumneavoastră? Hai! Mergem la secție, sunteți arestate amândouă. Vino încoace că am găsit aur. Uitați-vă pe albumul ăsta și spuneți-mi pe cine recunoașteți. Cred că e. Aici nu merge pe cred. Ei, ia, da sau ba? Da, domnule, e. E un? Iar fost, da. Sunteți siguri? Sunt sigur, domnule. Da. Bun. Vă amenințați cu pistolul? Da, domnule. Avea și un pistol. Bine. Rămâneți aici până o să vină colegul meu să dați o declarație și după aia puteți pleca, da? Păi și aurul? În momentul când ne veți da inventarul aurului, o să vi-l predăm. Ok? Păi și noi ce facem, rămâne fără aur? Să nu spui absolut nimic, da? Rezolv eu. Calma, Măghiera, nu sunteți arestată pentru furt deosebit de grav, tâlhărie și tentativă de omor. Noastră, Mândușa, Măghiera, nu sunteți liberă. Cum adică? Mama, ce se întâmplă? Ce vrei să fac? Nu știu, dar te duci acasă și vorbești cu avocatul să mă scoată pe cauțiune. Infracțiunile cu violență nu se supun regimului de cauțiune. Haideți-vă. Nu cred că e nevoie să folosiți cătușele. Nu fug nicăieri. Bun, hai să mergem. Haide, mă, răspunde odată. Ce faci, mă? De ce nu răspunzi? Aveam telefonul pe silent. Să mor tu! Eu te pun pe tron și tu ții telefonul pe silent, da? Ai rezolvat? Da, mă, s-a rezolvat. Karma a fost scoasă din ecuație. Bijutierii au depus mărturie împotriva ei pentru jaf armat. Brândușa e liberă. Hai să recapitulăm. Eu am drogurile, producția și distribuția, da? Da, mă, așa să fie. Auzi? Mai vreau ceva. Ce? O vreau pe Brândușa. Ce? Da, mă,
Mi s-a pus pata pe fetița asta, vreau să fie a mea. Gacică? Pe bune? Dar ce mă, o vrei tu? Auzi? Dacă nu am pe Brândușa, pică înțelegerea, da? Am planuri mari cu ea, da? Ești de acord? Da, mă, sunt de acord. Bine, mă. Hai, hai că nu pot să mai vorbesc, da? Hai. Hai, hai noroc. Răzvan, au arestat-o pe mama și nu înțeleg de ce. Știi? Ce s-a întâmplat? Nu știu ce s-a întâmplat. Se pare că bijuteria a identificat-o pe ea. Doar pe ea. Hai, dragul, hai să mergem. Unde? Hai să mergem acasă și vorbim acasă, dar da? Nu înțeleg cum s-a întâmplat. Hai, te rog, hai, nu fi agitată. Discutăm acasă, da? Ce faceți? Hai că aveți colegă, nu? Aveți grijă cum vă comportați cu ea, că vă ia mama drept, clar? Distracție plăcută. Surioară! Uite-te, fată, cine a venit! Hai, lasă-mă, n-am chef. Fată, tu! Uite-te, mă! Ia uite, mă, cine a venit! Ia uite, mă! Stați, fetelor, să ne înțelegem! Stați un pic! Regina, mama! Da, fată! Uite-te, mă! Ei! Ai venit la noi aici, amititica! Nu mai ești așa puternică, nu? Gata! Ce zici, măi? Cum o să te descurci tu pe aici, pe la noi? Ia să vedem! Vă rog, stați un pic să ne vorbim! Hai să vedem cum o să descurci tu aici! Hai! O luăm pe sus. O luăm pe sus. Facem. Mai de capută. Dar pe ce o să facem noi mântii aici, mă? Și ce facem acum cu ăștia? Îi lichidăm și luăm noi aurul? Nu. O să mergem la sursă. Care sursă? Eu vreau să știu cine a regizat chestia asta. O să-l îngrop de viu, eu cu mâna mea. M-a contrat, postul ăla erau bani care trebuiau să ajungă la mine. Ce e așa de funny? Karma a fost arestată pentru jaf armat. A nebunit curva. Ea a făcut asta? Eu v-am zis că n-are sânge în instalație. Poftim, are sânge și cât? Nu, n-a fost Karma. Ea a fost de fapt doar o țintă. Cineva o vrea după gratii. Și sincer, nu cred că mai iese vie de acolo. Cine mi-a zis plăcea să preia afacerile Karmei? Vești bune. Zi, doctore. Am găsit un donator compatibil. Serios? Pe cine? Karma, mama lui Ionuț, este donatorul compatibil. Karma? Mama lui Ionuț este donatorul compatibil. Ea este sora mea, Serena, și am zis că ar fi mai bine să vină aici să aibă grijă de Ionuț. Poftim. Da, tu de ce ai venit? Ai venit să mă scoți? E, nu. Aveți o colegă nouă. Da. Eu unde pot să stau? Narcisa? Îi tăi fața? Nu. Vrei să o omor? O omor. Îi tăi jugulară. E legal ce faceți? Da! Da! Tu mă întreb pe mine. Nu să fac plângere. Dacă e legal ce fac, nu fac plângere, domne. Da! Mamă, ce faci? Ceea ce trebuia să fac de mult. Stau de un nebun din casă. Dacă aud o vorbă despre ce s-a întâmplat aici, despre tratamentul ăsta de la spa, vă caut chiar dacă v-ați ascunde și în uterele mamelor voastre. Polițiscu și-o trăgea cu fata mai mare a dușmanului de moarte, adică lui Padrino. Nu poate fi adevărat. Hai noroc, mă, băiete. Sunt unii de la CEDO pe aici.
care vor să mai elibereze oameni din închisori. Răzvan e un monstru! Răzvan te-a umplut de bani. Artiștii au nevoie de stimulente. Așa că... Tu vrei să vând droguri pentru tine? Cheamă dracului pe cineva de la infirmerie că moare și dacă moare, ajungi colegul cu mine de celulă. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Uită-mă așa o dispută între noi fetele. Care e mai frumos? Florin Piersic sau Brad Pitt? Du de la infirmerie și cheamă pe cineva. Tase! Ce vrei? Ieși! Dacă nu ies! Dacă nu ieși, o să trimit o grenadă să te caute. Doctor, e sigur? Da. Din păcate, oprește-te și nu spune ce trebuie să spui. Uite, păstrat aur și pentru ăsta, ca să-l scoți pe infractorul ăsta, a? Nu, nu, nu-i vinovat cu nimic. Nu? Nu? Mă, fii atent. Da, da. Dacă te mai vezi o singură dată. Omor și pe măta și pe tine și pe ăsta. Ai înțeles? E acolo? Proaspăt și în sânge.